Ai observat vreodată cum prețul benzinei scade seara și crește dimineața în Norvegia? Nu este o coincidență. Acest fenomen are un nume special și este rezultatul unei strategii de marketing bine gândite a companiilor petroliere. Astăzi vei descoperi cum funcționează acest dans ascuns al prețurilor, un ritm predictibil pe care puțini șoferi îl cunosc. Imaginează-ți cum planificarea inteligentă a momentului când alimentezi poate transforma bugetul tău săptămânal. Analizând datele din ultimii 5 ani, am identificat tipare care te vor ajuta să economisești până la 5.000 de coroane anual. Un beneficiu substanțial doar prin înțelegerea ritmului acestui val al prețurilor. Te-ai gândit vreodată că există un secret ascuns în prețurile benzinei? Ei bine, există! Am observat că prețurile benzinei în Norvegia se schimbă de mai multe ori pe parcursul săptămânii, urmând un tipar distinct. Luni dimineața, prețurile ating vârful maxim, apoi scad treptat pe măsură ce săptămâna avansează, ajungând la nivelul minim duminică seara. Acest fenomen poartă numele de ciclul săptămânal al prețurilor la carburanți. Acest model de stabilire a prețurilor a apărut la începutul anilor 2000, intensificându-se semnificativ după 2004, când marile companii petroliere au descoperit că sistemul le maximalizează profiturile. Luni dimineața, când mulți șoferi alimentează pentru săptămâna de lucru, prețurile sunt majorate strategic. Diferența între prețul de luni dimineața și cel de duminică seara poate atinge 2-3 coroane norvegiene pe litru, o sumă considerabilă pe un plin. Fluctuațiile de preț variază dramatic în funcție de locație. În orașele norvegiene, unde 5 sau 6 stații se îngrămădesc într-o rază de câțiva kilometri, prețurile urmează un roller coaster previzibil, scăzând vertiginos pe măsură ce competitorii se luptă pentru clienți. În contrast, pe autostrăzi sau în regiunile izolate cu o singură stație pe raza de mulți kilometri, prețurile rămân stabile, aproape imun la ciclul săptămânal. Mecanismul funcționează astfel. Dimineața, giganții precum Circle K, Esso sau Shell stabilesc prețul de referință. Stațiile independente le ajustează pe ale lor în consecință. Pe măsură ce ziua avansează, începe competiția pentru clienți, creând o spirală descendentă care continuă până dimineața următoare. Chiar și stațiile automatizate, deși oferă în general prețuri mai mici datorită costurilor operaționale reduse, urmează aceeași dinamică ciclică. Această strategie de prețuri a evoluat atât de eficient încât economiștii au numit-o cu merit ciclul Edgeworth, un model matematic care descrie comportamentul firmelor într-o piață concurențială, unde reducerile de preț continuă până când una dintre companii resetează ciclul prin creșterea bruscă a prețurilor. Pentru șoferi, înțelegerea acestui ciclu oferă oportunități reale de economisire. Alimentând duminică seara sau după amiază târziu în timpul săptămânii, un norvegian cu un consum mediu poate economisi între 2.000 și 5.000 de coroane anual. Aplicații precum Benzinpris sau Drivstofpriser Norge afișează prețurile în timp real, permițând șoferilor să facă alegeri informate. Mulți norvegieni își planifică rutele zilnice pentru a trece pe lângă stațiile cu prețurile cele mai avantajoase. Fascinant este că acest ciclu rămâne constant chiar și în perioadele cu fluctuații majore ale prețurilor petrolului, demonstrând că reprezintă o strategie de marketing calculată, nu o reflectare a costurilor reale. Vorbind despre costurile reale, știai că atunci când alimentezi mașina în Norvegia, nu plătești în principal pentru benzină, ci pentru taxe. În timp ce strategiile de marketing influențează fluctuațiile zilnice, există un element mult mai important care determină prețul final al carburanților. Din fiecare 10 coroane pe care le plătești la pompă, aproape 7 coroane nu ajung niciodată la companiile petroliere, ci direct în vistiria statului norvegian. Structura prețului benzinei în Norvegia este remarcabilă. Aproximativ 30% reprezintă costul real al combustibilului, 40% sunt taxe directe, 25% TVA, iar costurile de distribuție și marjele de profit ale companiilor petroliere însumează doar de la 5 până la 10%. Această proporție ridicată a taxelor face ca sistemul norvegian să fie unic la nivel global. Astfel, de fiecare dată când alimentezi, nu ești doar un client la pompă, ci și un contribuabil la politica fiscală de mediu. Maria, o rezidentă norvegiană
norvegiană mi-a povestit cum a rămas șocată când a văzut prima dată defalcarea costurilor pe bonul de la benzinărie. Am realizat că din cei 900 de coroane plătiți, peste 600 erau doar taxe. M-a făcut să-mi reconsider necesitatea fiecărei călătorii cu mașina. Sistemul de taxare este deliberat. Norvegia aplică una dintre cele mai riguroase politici fiscale din lume pentru combustibil, ca parte a strategiei de protejare a mediului și promovarea transportului electric. Taxele includ o componentă de bază, o taxă pentru emisiile de CO2, plus diverse contribuții pentru întreținerea drumurilor. Aceste taxe sunt ajustate anual în cadrul bugetului de stat, ceea ce explică de ce, chiar și când prețul global al petrolului scade, reducerile la pompă sunt minimale. Paradoxul norvegian devine evident când observ că această țară, un producător major de petrol, impune cetățenilor săi unele dintre cele mai mari prețuri la pompă din lume. Petrolul norvegian este vândut la prețul pieței globale, fără tratament preferențial pe piața internă, iar pe acest preț se adaugă taxele substanțiale. Istoricul taxării diferențiate între benzină și motorină reflectă evoluția priorităților de mediu. În trecut, motorina beneficia de taxe mai reduse, explicând popularitatea mașinilor diesel în Norvegia. În ultimii ani însă, această diferență s-a redus treptat, aducând taxarea celor două combustibili la niveluri similare, ca strategie de combatere a poluării cu particule fine. Fluctuațiile zilnice observate la pompă reflectă competiția dintre stațiile de benzină și strategiile lor de marketing, nu modificări în taxe sau prețul petrolului brut. Taxele rămân constante pe perioade lungi, fiind modificate doar prin decizii guvernamentale anuale. Concluzia esențială este că aproximativ 60-70% din prețul unui litru de combustibil în Norvegia merge direct la stat. Prin menținerea prețurilor ridicate, guvernul norvegian modelează comportamentul consumatorilor, descurajând utilizarea vehiculelor pe combustibil fosil și încurajând adoptarea mașinilor electrice. Piața petrolului ascunde un fenomen ciudat, pe care îl observi frecvent fără să-ți dai seama. Prețul benzinei crește ca o rachetă când piața globală dictează scumpiri, dar scade lent ca o pană când aceeași piață indică ieftiniri. Acest comportament, cunoscut de economisiști ca efectul Rockets and Feathers, explică de ce simți că mereu pierzi la pompă, indiferent de fluctuațiile pieței. Când vorbim despre prețul local al combustibilului, există o corelație directă între cotațiile Brent Crude Oil de pe piața internațională și ceea ce plătești tu la stația din cartier. Acest indicator pentru prețul petrolului european are un impact imediat asupra costurilor din Norvegia. În 2022, când conflictul din Ucraina a propulsat prețul barilului de Brent până aproape de $120, prețul benzinei norvegiene a atins un maxim istoric de 26,93 de coroane pe litru. Indicele de flexibilitate al prețurilor la benzină în Norvegia este de 0,97. Această valoare extrem de ridicată arată că prețurile se adaptează rapid la forțele pieței, asemenea unui barometru ultrasensibil. Pentru tine ca șofer, asta înseamnă că atunci când prețul petrolului crește pe piețele internaționale, vei vedea o majorare aproape instantaneu la pompă. În schimb, când prețul global scade, reducerea la pompă apare mult mai lent, o asimetrie care îți lasă un gust amar în gură. Un factor important este cursul de schimb dintre coroană și dolar. Petrolul se tranzacționează în dolari americani pe piața globală. Gândește-te la fiecare depreciere a coroanei ca la o mică furtună ce adaugă un plus la preț. Corelația dintre cursul dolarului și prețul benzinei este de minus 0,75, o relație inversă puternică. Practic, fiecare depreciere cu 1% a coroanei față de dolari adaugă aproximativ 0,75% la prețul de la pompă. Paradoxal, deși producția de petrol a Norvegiei va crește cu 5,2% în 2025, acest lucru nu se va traduce în prețuri mai mici pentru tine. Noul câmp petrolier Johan Castberg va livra petrolul său pe piața internațională, nu direct în rezervoarele stațiilor locale. Aici apare una din cele mai mari ironii ale sistemului norvegian. În timp ce țara se numără printre cei mai importanți producători de petrol din lume și este al treilea exportator mondial de gaze naturale, cetățenii săi continuă să plătească unele dintre cele mai ridicate prețuri la combustibil. Avantajul economic vine pentru statul norvegian, nu pentru cetățeanul care conduce zilnic spre serviciu. Fascinant este sistemul economic dual care se creează. Când prețul petrolului crește pe piața globală, fondul suveran al Norvegiei și bugetul de stat câștigă prin exporturile de petrol, însă cetățenii norvegieni pierd de două ori. Odată prin prețurile mai mari la pompă și a doua oară prin efectele inflaționiste asupra întregii economii.
Acum că am explorat toate aspectele prețurilor la benzină în Norvegia, poți folosi aceste informații în avantajul tău. Poți acționa inteligent pentru a controla cheltuielile. Aplicațiile și resursele online din Norvegia îți permit să monitorizezi prețurile combustibilului în timp real, ajutându-te să găsești cele mai avantajoase opțiuni din zona ta. Combinând monitorizarea prețurilor cu alimentarea strategică, economiile devin realitate. Imaginează-ți ce ai putea face cu banii economisiți doar schimbând momentul în care alimentezi. Descarcă o aplicație astăzi și transformă-te dintr-un consumator obișnuit într-un cumpărător informat. Fii proactiv, libertatea financiară începe cu decizii inteligente. Ne vedem în următorul clip. Pa!